sunt. Da? Da, da. Într-o privată, să văd dacă s-a apăsat. Dar trebuie de văzut și aici dacă e roșu, da. Este un monitor, să vedem. Bun. Dragilor, trebuie să vă anunț că Mario este prezent la lecție. Începem lecția cu Mario, clasa întâia, nu? Bun. Deci, într-o privată sunt Mary, Perry și Prun. Mary, Perry și Prun. Mary sunt 239. Perii sunt cu 115 mai puțin. Iar prunii cu 237 mai mulți. Câți? Câți om sunt în livadă? Nu dai răspunsul deodată, că simbă păi într-o situație dificilă. Îți dai seama. Trebuie să-ți gândi problemă. Hai, acum tu ne spui. Într-o livadă, deci... Într-o livadă, erau 239 de mezi. Sunt. 239 mezi. Iar Perie, cu 115 mai puțin decât Mary. Deci, cu 115 mai puțin decât Mary, da? Și Murei sunt 230. Nu cum le-am zis eu, parcă prun. Prun. Cu 230 mai mulți decât prun. Decât cine? Pene. Pene au fost aici, nu? Da. Posibil 115 mai puțin decât Mary. Perii, da, Perii. Mai puțin. Și acum, cu 210 mai mult decât... cine sunt cu 210 mai mult decât prunii mari, nu? Prunii cu 230 mai mult decât Perii. Câți? În total, câți? Ce-am spus eu? Câți... Câți om sunt în privat? Câți om sunt în privat? Asta trebuie. Deci, sunt atâția meri, perii pentru perii 115 mai puțin decât meri, iar prunii cu 230 mai mult decât perii. 239 minus 115. Ca să afli ce? Ca să afli rezultatul. Rezultatul? Adică să afli numărul de? Perii și Mary. Perii mai întâi. De perii, dar nu știi perii. Mary știi exact. Păi știu cât. Atât eu. Dar perii sunt cu 115 mai puțin. Deci, prima întrebare. E așa, prima întrebare. Aflăm câți perii sunt în divagă. Asta facem prima operație. De aceea este foarte bine, foarte tare de despre
problemă este să scădem din 239. 239 scădem pe 115. Bă, dacă aștept cât face, cum a ajuns aici? 139 minus 115. Cum propui să facem scăderea asta? 5-9, 4. Așa. E foarte tare. Deci 9 scăzut 5, adică sau 5 din 9 egal cu 4. Acum ai dimus la 10. Din 30. Din 30 iau o 10 și... Să rămân? Îmi rămân 20. 20, să punem și noi pe poziția 10-lor de 2, da? Mai departe. Cu sudile acum. Hai să facem cu sudile. 200 minus 100 face 100. Excelent, excelent. Deci 124, ce sunt așa ăștia? Sunt numere... Ce reprezintă 124? Pene! Aflat pene! Că din totalul meu, am scăzut că sunt cu atât mai puțin, am aflat pene. Ăștia sunt pene. Ce știm în momentul de față? Meni știm? Știm. Pene știm? Da. Știm. Mure știm. Prunele nu știm. Nu știm prunele nu știm. Dar zice că sunt mai mulți decât pieri cu 230. Face 124 plus. Asta e! Foarte tare! Foarte tare! Deci te-ai prins că trebuie să abonăm la pieri. Da? Că sunt cu atât mai mult. Foarte tare cu problema. Deci ce facem? Doi. Află. Al doilea pas. Află. Aflăm scripții. Fruni. Suni. În limbaje. Aflăm că-ți prun sunt în limbaje. Și atunci îți mers foarte tare. Te-ai tras cu 4 ochiul la prun. Și fiindcă mai mulți sunt, ai adunat. N-ai scăzut. Ai adunat că-ți mai poate mai mulți. Foarte. Speream unde da face rezultatul care ne trebuie. Nu, sigur că da. Deci de aceea trebuie să fim foarte atenți la conținutul problemei. Când spune că cu atât mai mulți adunăm. Mai puțin. Scădem. Foarte tare. Deci, ce am făcut acum? De sus să zicem operația. 124 plus 230. Egal cu? Ia spune tu. 04. Perfect. Și 2 plus 3 este egal cu 20 plus 30 este egal cu 50. Foarte tare! Tu când spui acum, îți vorbești de 10. Deci tu nu vorbești 20 plus 3. Tu spui 20 plus 30. Ești atent la poziția lui 2 și 3. La 10 se referă. Și face 50, deci ea spune noi pe poziție. 54. Da. Și 254 plus 100. Da, avem 200 și plus 100. Asumează 100 de acum. 200 plus 100 este egal cu 300. 354. Foarte tare lucrez. Deci ai zis așa. Ia să adun eu unitățile. 4 plus 0, 4. Și zici 20 cu 30 fac 50. Pun pe poziția 10-lor. Și 100, ca în ziua asta are 100 de lucruri. Plus 200 fac 300. Deci ce reprezintă 354? 354 reprezintă? Prunii. Deci 354 reprezintă prunii. Iată, merg știm. Pieri știm. Prunii știm. A treia etapă, aflăm... Rezultatul total. Exact. Aflăm câți copaci, câți pomi sunt în privată. Aflăm, scriem asta. Aflăm câți pomi sunt
vom se întâlniva. Ce facem? Le adunăm pe toate. Asta facem. Asta facem. Adică ce? 239 plus... Plus 124. Da, și plus? Plus 354. 354. Și etapul acum. Acum să ne concentrăm, să putem da un răspuns corect. Asta e, mai știu. Noi acum am eu știu emoții, dacă reușim în asta, în momentul ăsta, suntem cei mai tari. Facem 230. Da. Plus 124 plus 354. Deci vrei să lași pe 9 deoparte, nu? N-ai zis 239. N-ar fi bine să-ți prind noi desfășurat? Ți-ți place desfășurat sau încercăm așa? Hai să adunăm întâi unități. Hai să fie desfășurat. Vrei desfășurat? Merg mâna ta. Deci e calcul. Ce înseamnă 239? 239 înseamnă 200 plus 3 plus 9. Plus 30. 200 plus 30 plus 9. Deci înseamnă 200 plus 30 plus 9. Nu așa e bine? 239. 200 plus 30 plus 9. Plus. Hai să scriu deasupra cine a fost ăsta. 239. L-am scris desfășurat. Sute, zeci, unități. Mai departe. Facem 100 plus 24. Plus 20 plus 4. Ca să scrim ce aici desfășurat. Deci 100 plus 20 plus 4. Ăsta a fost cel 124 pe care am scris desfășurat. Plus. Plus 300. Da. Plus 50. Plus 50. Plus 4. Plus 4. Egal. Egal. Deci 300 plus 50 plus 4. Egal. Hai să o luăm cu unitățile. Să le punem mai populare. Să adunăm pe 4 de aici. Pe 4 ăsta. Îl și încadrez așa. 4 ăsta, 4 ăsta și cu 9 ăsta. 4 plus 4, 8. Da. Și 8 cu 9, 17. Voi cum faci așa de repede? Cum știu? 4 plus 4, 8. 8, da, am văzut. Și am făcut adunare. 9 plus 8. Deodată, 19, nu știu, că scriu așa, că eu fac mai greu. Da? Să nu te superi. Deci, 9 plus 8, când mi-ai spus că fac 17, eu am rămas complet surprins. Cum te-ai dat așa răspunsul repede? Păi am luat unul de la 8, am făcut 7 și la 9, dacă am mai dat unul, am făcut 10. Foarte tare. Bravo. Deci, iată, dragi. Deci tu te-ai zis așa, fii atent ce fac, 9 și 8 stau de vorbă. Și zice, băi, care dintre noi e mai mare? Se întreabă ei acolo, stau așa de vorbă. Păi eu sunt mai mare și nouă. Bine, ești mai mare, zice 8. Și atunci zice, dă-mi mie cât îmi trebuie până la 10. Bine, ia de aici un 1. Și când le dă 1, face 10 și 8 rămâne doar cu 7. Și atunci 10 și cu 7 fac 17. Super, excepțional. Dar și în viteză, mă. Deci în viteză că ești 98-17. Eu nu știu așa foarte repede. Eu te iau mai ușor. Eu fac ca chestia asta așa. Deci între cele două numere, care e mai mare? Stau de vorbă, se înțeleg. 9. 9 și recunoaște 8. Recunoaște. Da, zice, eu-s mai mic. Mă dau la o parte. Da, și zice, dă-mi atunci, dă-mi mie, zice, ca să mă completez eu până la 10. Bine. Da. Cât îți trebuie? Da. Nu treabă. Unul îmi trebuie. Ia de aici la mine. Și când rămâne cu cât? Cu 7. Ți-a zis din el că o pierdut pe 1. E trist un pic că o pierdut pe 1. Da. Dar ce face? Dar pe tot, da? Treaba e bună. O contribuie? 17. Perfect. Deci pun și eu 17.
Deci, din 17, din ce se compune? Dintr-o 10 plus un 7. Da? Și le și încadrez că este rezultatul acestei adunări. 10 plus 7. Uite, așa, ca să-ți văd și mai bine, ca așa ai spus tu, 4 și cu 4. Și cu 9 de aici. Mi-a dat 5 încadrat aici, 17. Mi-am descurcat. Răsuflăm ușurați, că am terminat cu 10. Cu unitățile. Hai cu 10 acum. Să vedem la 10. Bună seara! Bună seara! Ia-l prima oameni. 100. Cu 3 suntem. Nu vreau cu 100-le. Vreau cu 10-le să ne mulțumim. Să mintim acum. Subliniem 10-le cu albastru. Hai să ne facem chiar așa. Nu știu dacă se vede. Aici am 10. Și aici 10. Te rog să observ. Câte 10? Nu ne destrageți atenția. Să ne fim foarte concentrați. Nu discutați nimic acum. Să într-un moment foarte important. 50. Da. Plus 30. Plus 50. 20. 50 plus 30 plus 20. Da. Cât fac, mă? 50 plus 30 plus 20. Acum e acum. 50. Este egal cu 100. Foarte tare. Cum ai gândit? Am făcut. Dacă aveam 5 plus 3, este egal cu 8. Ai adunat parte 5 cu 3, 8 și cu 2? 2, 8, 10. 10. Dar fiind cu vorba de 10, ai zis ce-a dat 100, da? Da. Foarte tare. Deci o să zic și eu. Plus 100. Eu pun rezultatul. Plus 100. Și am pus cu galbe. Deci atunci și cu galbenul fac și cu astea, ca să se înțeleagă că sunt aceia ieșit de acolo. Da? Sunt aceia ieșit de acolo. Și acum, suntem pe ultima sută, lucrăm cu sutele, ia să vedem la sute. 300. Da. Plus 200. Da. Plus 100. 300 plus 200, dar mi-e sumez așa. Ei, cât fac la sute. Câte sute? Câte sute? 600. 600. 600, 200 și cu 100, 300 și cu 300, plus 600. Plus 600. Cum să mai știu ce culoare să mai folosesc, ca că am și eu aici. 600. Deci a ieșit 600. Egal acum, mai departe. Hai să scriem numărul care rezultă. Te rog acum tu să te concentrezi, ai fost foarte tare până în clipa asta. Și... hai să adunăm 600-le, ca să terminăm cu sutele. Că este 100 aici. 100 plus 600, da, da. 700. Deci egal cu 700. 700. Plus 10 și plus 7. 700 plus 10 plus 7. Cât face oare? Face 700... 700... 17. Da. Foarte tare. Foarte tare. Nu te-ai părcărit deloc. Excelent. Mă bucur. Deci egal cu 717. Deci vezi? Ești puternic. 7 până la sute, 1 la 10 și la unități 7. 717 este numărul total de punct din livat. Davide? Da, Mariu. Mariu. Mariu a făcut cea mai frumoasă lecție de matematică. Hai să o repetăm, pentru că mi-a mers la suflet. Astăzi am avut parte de niște lecții spectaculoase. Vezi? Asta așa, într-o livadă sunt... 239 de metri. Pere 115 mai mici. Mai puțin. Mai puțin. Și prune cu 230 mai mult. Decât? Decât? Pere. Decât pere. Așa. Și am început.
Am început. Am făcut 239 minus 115. Ne-a dat 124, am aflat peri. Pentru că nu ne-a dat peri. A fost autorul șmecher. Nu ne-a dat numărul din peri. A spus că atât mai puțin. Și atunci noi trebuie să aflăm peri. Nu știam câți peri sunt, da? Bun. Și după aceea am făcut 124 plus 230. Ne-a dat 354. Din ce motiv? De ce furtul a Pentru că dacă nu facem scăderea, nu ne da 707. Deci ai făcut adunarea pentru că spune că ce? Prunii sunt cu atât mai mulți. Fiind mai mulți, ai adunat, da? Asta a fost motivul. Ai adunat pe cei 230 la numărul de peni pe care ai aflat categoria. Am aflat prune, excelent. Erau 354. Perfect. Iar întrebarea era, câți pomi sunt în milagră? Și câte feluri de pomi aveai? Trei categorii. Trei categorii. Mere, peri și prun. Excelent. Perfect. Și atunci, ca să vezi pe toți la un loc? Am făcut 239 plus 124 plus 354. Excelent. Și a urmat momentul cel mai greu al problemei, când a trebuit să facem adunarea asta? Am făcut desfășurat. Așa. Am făcut 20 plus 30 plus 9. 200. 200 plus 30 plus 9. Pentru că vedeți că am pus pe 239. Plus 100 plus 20 plus 9. Plus 4. Plus 4, da? 124, da? Plus 300 plus 50 plus 4. Corect, este numărul 354. Da. Este legat. Am făcut mai întâi cu unitățile. 4 plus 4 plus 9 ne-a dat 17. Băi, dar aici știi că mi-ai dat nimic peste fapt. Ai dat răspuns așa de repede și ar trebui să mai stai mără în pixul de când. Să te urmăresc, nu că n-am vrut să te urmăresc. Deci am stat și am zis, bă, cum faci asta, bă, cum faci? Și am descoperit, gândindu-mă eu foarte atent, am descoperit, tu nu mi-ai spus șmecheria, dar când te-am descoperit, te-ai recunoscut așa. Că ai zis, nouă fi mai puternic, a cerului 8 ajutor, ajunge el mai repede la 10 și că el rămas 7 și atunci foarte tare, foarte tare. Dar tu ai o viteză foarte mare și eu nu pot să te urmărești, de ce am insistat. Bun. Și am zis că 17 să zicem tot desfășurat. 10 plus 7. Bun. Am făcut 10, 50 plus 30 plus 20. Ne-a dat 100. Și spus-o, plus 100. Plus 100. Am adunat sutele. A urmat. Etapa cu sutele. Am adunat 200 plus 100 plus 300. Ne-a dat 600. Cu 10 de la 10 ne-a dat 700. 10 de la 10. 10 de la 10. Vedeți? Bravo, este spectaculos ce spune. Cu 10 de la 10. Adică 10 de ani de 10. Adică 100. Faci 100. 700. Deci eu... 10 de la 10. Stă tare pe poziție. 10 de la 10. Mă da, că... da. Așa. 10 de la 10. Foarte excelent. 700 plus 10 plus 7. Da. Este egal cu 717. Pot, ce să știu? În livadă. Livadă, da? Wow. Trebuie să fim și noi. Deci ăsta este numărul total de pomi din livadă. Cu 10 de la 10, am înțeles, da, domnul profesor. Da. Știi ce? Remarc că tu ești foarte tare. Chiar ați avut nevoie de el. A simțit el. 10 de la 10, n-ați mai știut. 9 plus 8, da, m-a ajutat. Da. Bravo. Da, deci eu am descoperit astăzi două lucruri foarte tare spuse de Mario. Da. Că 10 de la 10, care-i suta. Da, care-i suta. Eu n-aveam exprimarea asta, exact. El m-a ajutat.
Și până în 7 și cu 9 cum faci, era aici trecerea da. Peste ordine, este... Cum să folosești el, da, da. Cel mai atent a fost când a zis că cum atât mai mult adun, cred că atât mai puțin îți scad. Bun, bravo! Acestea sunt lucruri spectaculoase. Acum, desfășurarea asta el și a fost minunată, că ideea ta a fost, nu-mi place așa, hai să vedem desfășurată, ca să vadă toți prietenii noștri cum gândești tu. Deci toate aceste lucruri au fost de frumusețe rare. Acum, etapa următoare va fi asta, cred că s-au dus aproape. Da. Etapa următoare pentru tine este așa. Data viitoare, după modelul acestei probleme, nu cu meri, nu cu peri, cu ce vrei tu, dar schimbând numele, nu numele astea. Compui o problemă pe care mă pui mie, și data viitoare, vreau neapărat să vii să, mâine. Să mă curci. Mâine da. Vii cu o problemă foarte tare, compusă pe scheletul acesta. Poți să fii cu 13 de la 10, te gândești. Ce știu eu cum să faci tu încât să fie o problemă atât de frumoasă, încât eu să mă entuziasmez să spun. Complicată. Cu cât o faci mai complicată, cu atât e mai frumoasă. Să mă aduci în stadiu în care eu să nu pot face. Tu știi ce tare este asta. Deci să fiu pus în situația să nu pot face. Promit, ca și data trecută, să te iau în brațe și să te arăt la cameră. Știi când te-am luat în brațe? Am trecut, venit de la fotbal, în costum. Era îmbrăcat așa frumos. Da, costum de la fotbal. Da. Și a fost o secvență. Da, da. Păi și mă tot în costum o secvență. Da, da. Tot așa, la da. Antrenamentul ăla. Mai bine, da. Da, dar vrei să faci problema. Da. Și mi-a spus, mi-a și povestit. L-am întrebat eu, cum a fost la fotbal? Ce pot, pe ce post joci tu? Fundaș dreapta, m-am zis. Da. Fundaș da. Dreapta. Și azi am avut o zi grea. Ia. Acum l-am avansat din flocaș acum. Da? Da. Hai că e mai bine. Îmi place la lucru în față, la creație, la construcție. Da. La o... Să vă spun ce mi-a... Ce poveste așa, o țin minte că perfect. Am avut o zi grea azi. De ce mă, Mario? Păi... pot pe extremă, zice, care au încercat să mă depășească. Și m-am împins. Și am zis, fau domnul antrenor. Antrenorul spune, am văzut. Și domnul nu a făcut nimic, n-a dat fau. Și atunci, ia de la mine o piedică. Dacă nu îți spune nimic, atunci, ia de la mine o piedică. Asta a fost. Da. Spectacol, spionăm, grație. Am trecut când au venit, nu ți-am venit? Da. Da, de la mine și-o pe ele. Nu mi-a dat foamă. Da, asta îți trebuie să vedem. Așa, de la jur, eu prim aici. Bună roșu. Bună roșu, da. La revedere. La revedere.